Vă invităm să ocupați locurile. După terminarea mesajului, vom asculta cântarea corului de tineri, cântarea familiilor tinere și ne rugăm să le binecuvinteze Domnul și bebelușii să aibă răbdare și să reziste până după predică. Atunci când fratele Dan a ridicat tot corul de tineri, m-am întrebat dacă tinerii din cor știu că nu-s căsătoriți, că noi așteptam familiile tinere, a explicat că sunt în curs de căsătorie, așa că ne rugăm pentru cei care sunt clasa 9-a, 10-a să mai aștepte toate lucrurile la vremea lor, iar cei care au trecut de o anumită vârstă, ne rugăm să înțeleagă că toate și-au vremea lor. Le spun băieților care au trecut de o anumită vârstă că dacă tot împing data căsătoriei, la căsătorie mai îmi rămâne un singur text din Biblie din care pot predica potrivit. Textul este din Geneza 15 și Domnul meu, bărbatul, este de asemenea bătrân. Este textul din Geneza 15 când Sara spune că și soțul ei a îmbătrânit. Seara aceasta suntem la închinare înaintea Domnului și continuăm studiul din Evanghelia după Marcu și este tema aleasă de Marcu. Este calea Domnului. În seara aceasta, din capitolul 4, versetele 26, ne uităm la calea Domnului și tainele împărăției lui Dumnezeu. Calea Domnului și tainele împărăției lui Dumnezeu. Înțelegem din Scriptură că este o singură cale care duce de la pământ la cer. Este o singură cale la capătul căreia este veșnicia cu Dumnezeu. Toate celelalte căi care pot părea bune omului, ne spune Scriptura că duc la moarte și duc la iad. Este o singură cale. Și pe calea aceasta a mers Domnul Iisus Hristos. Și apoi ne-a spus, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Oamenii care merg pe calea Domnului au parte de cele mai alese descoperiri dumnezeiești. Oamenii care merg pe calea Domnului nu sunt oameni înguști, inculți, oameni care n-au orizont de gândire, ci dimpotrivă. Oamenii care merg pe calea Domnului au parte de cele mai mari descoperiri dumnezeiești. Și Biblia alege câte un text în care ne descoperă planuri pe care doar cei care merg pe calea Domnului le înțeleg și se bucură de ele. De exemplu, dacă mergi pe calea Domnului, înțelegi mult mai bine decât toți ceilalți oameni. De ce atunci când se predică Evanghelia, unii primesc cuvântul, cred în Domnul și sunt mântuiți? Și de ce alții care în același loc ascultă aceeași Evanghelie, rămân mai departe cu inima împărțită sau inima împietrită? Ne explică Domnul Iisus în pilda semănătorului. Problema nu este cu Evanghelia, nu este cu predicatorul. Problema este cu inima omului care ascultă. Atunci când se predică Evanghelia din cer, se vede starea inimii omului care ascultă. Apoi, dacă mergem pe calea Domnului, înțelegem de ce sunt oameni răi în lume. De ce sunt oameni care omoară, care distrug, oameni care violează, oameni care răspândesc nelegiuire. Înțelegem din pilda neghinei. Înțelegem că în spatele lor este diavolul cel rău, care îi împinge la lucrurile acestea și care creează sisteme de gândire, sisteme culturale, tipare comportamentale și oamenii se duc pe căile acelea pentru că în spatele lor este o forță spirituală care îi mână. În seara aceasta, Domnul Iisus aduce înaintea ucenicilor, în vremea aceea și în fața noastră astăzi, încă două pilde ca să ne ajute să înțelegem ceva din tainele împărăției lui Dumnezeu. Este pilda sămânței și este pilda grăuntelui de muștar. El a mai zis, cu împărăția lui Dumnezeu este ca atunci când aruncă un om sămânța în pământ. Fie că doarme noaptea, fie că stă treaz ziua,
Sămânța încolțește și crește fără să știe el cum. Pământul rodește singur. Întâi un fir verde, apoi un spic, după aceea grâu în spic și când este coaptă roada pune îndată secerea în ea pentru că a venit secerișul. E prima pildă. A doua, el a mai zis. Cu ce vom asemăna împărăția lui Dumnezeu sau prin ce pildă o vom înfățișa? Se aseamănă cu un grăunte de muștar, care când este semănat în pământ, este cea mai mică dintre toate semințele de pe pământ. Dar după ce a fost semănat, crește și se face mai mare decât toate zarzavaturile și face ramuri mari, așa că păsările cerului își pot face cuiburi la umbra lui. Iisus le vestea cuvântul prin multe pilde de felul acesta, după cum erau ei în stare să-l priceapă. Nu le vorbea deloc fără pilde, dar când era singur la o parte, lămurea ucenicilor lui toate lucrurile. E interesant că Domnul Iisus spune acum două pilde și le-a lămurit ucenicilor ce înseamnă pildele, dar nu ne-a spus nouă. A explicat pilda semănătorului și este explicația Domnului. A explicat pilda neghinei, dar nu explică pilda seminței. Nu explică nici pilda grăuntelui de muștar. Le vorbea în pilde și este cât se poate de ciudat. De ce? Pentru că în capitolul 1 din Evanghelia după Marcu, în versetul 15, Domnul Iisus le spune mulțimilor: s-a împlinit vremea. Împărăția lui Dumnezeu este aproape. Domnul Iisus anunță ceva ce aștepta poporul Israel de peste 1000 de ani. Aștepta împărăția lui Dumnezeu sau împărăția mesianică. Și Domnul Iisus le spune: e aproape. Puțin mai târziu le spune: împărăția este în mijlocul vostru. Acum vă rog să facem un efort și să călătorim în timp cu 2000 de ani. Suntem în Palestina, în ținutul de astăzi a Israelului, și poporul este sub ocupație romană. Este împărăția Romei. E vizibilă. Legiunile sunt acolo. Guvernatorii sunt acolo. Toate însemnele împărăției Romei sunt acolo. Le văd. Le experimentează. Puterea Romei îi încovoaie. Îi calcă în picioare. E împărăția Romei. Au trăit la fel sub împărăția Greciei. Au trăit la fel sub împărăția persană. Au trăit la fel sub împărăția babiloniană. Erau obișnuiți când se vorbea de împărăție să o vadă și să o vadă în toată puterea ei. Când Domnul Iisus anunță: împărăția celor este aproape. În așteptarea lor era o declanșare a puterii cerești cu o forță atât de mare încât toate puterile pământului sunt măturate. Împărăția celor venea în mintea lor cu mari manifestări la nivel cosmic, cu mare putere între oameni pe pământ, să aducă eliberare de sub orice robie a lumii acesteia, să instaureze pe pământ o lume a bunăstării, a sănătății, a păcii, a fericirii cerești pe pământ. Împărăția celor este aproape. Și așteptarea lor era să vadă semnele acestei împărății și manifestarea ei.
Și Domnul Iisus, care anunță împărăția, se duce din loc în loc și ne adună armată. Nu recrutează comandanți. Nu pune bazele unei noi guvernări. Nu creează instituții. Se duce din loc în loc și rezolvă probleme medicale. Un bolnav aici, un orb acolo, un surdomut mai încolo, niște leproși în partea cealaltă și se ocupă de probleme umanitare. Și apoi, când oamenii se adună și așteaptă manifestarea în toată forța a împărăției cerurilor, nu le ține discursuri militare. Nu îi pregătește pentru o insurecție. Ce spune? Semănătorul a ieșit să seamene. Și o parte din sămânță a căzut lângă drum, alta a căzut în pământ stâncos, alta a căzut între spini și o altă parte în pământ bun. Și s-a terminat discursul. Și oamenii se duc acasă pui măciți. Ce a vrut să ne spună? Și ucenicii se duc la el și spun: Doamne, ne-ai lăsat fără să pricepem nimic. Ce ai vrut să ne spui? Și Domnul continuă și spune: un om avea un ogor, o țarină, și-a semănat grâu în țarina lui, și apoi, obosit de munca zilei, s-a dus cu toți angajații lui și s-au culcat. Și în timp ce dormeau ei, a venit un vrăjmaș, un om rău, și a semănat neghină în ogor. Și când au răsărit firele de grâu, a răsărit și neghina. Și oamenii care au lucrat se duc și întreabă, e fără explicație. Noi am pregătit terenul, am semănat grâu. De unde a ieșit neghina? Și stăpânul spune, am un vrăjmaș, am un dușman. Și dușmanul acela a venit să semene neghină. Și s-a terminat explicația. Și oamenii se duc acasă. Și nu înțeleg nimica. Cum te-ai duce acasă în seara aceasta după această introducere să spun, ne oprim aici, biserica e liberă, binecuvântarea Domnului cu voi. Așa e că te-ai duce de să vă zici, dar nu ne-a spus nimica. Așteptam să ne spună ceva. Dar acolo așteptarea este la cel care anunță împărăția cerurilor. Și spune Domnul Iisus, cum să vă ajut să înțelegeți împărăția cerurilor? Cum să vă ajut să înțelegeți cum lucrează Dumnezeu și cum aduce El împărăția Lui? Și în pilda asemănătorului spune, prima mare destinație a împărăției cerurilor nu este Palatul Imperial de la Roma, nu este Palatul Guvernatorului, nu sunt unitățile militare. Prima destinație a împărăției cerurilor este inima ta, e inima mea. Împărăția cerurilor vine pe pământ într-un mod tainic. E o taină cerească. Nu vine ca celelalte împărății.
ce se adresează inimii fiecărui om. Și se adresează prin mesajul Evangheliei ca să rezolve problema noastră fundamentală. Păcatul care a pus stăpânire pe inima noastră. Prima preocupare a cerului este să rezolve, să vindece inima și atașa mea. Când oamenii așteptau mari manifestări publice, politice, militare, taina împărăției cerurilor, misterul acesta dumnezeiesc, este că se adresează inimii. Dacă inima ta și dacă inima mea n-a înțeles această abordare, această cale a împărăției lui Dumnezeu, toate celelalte vor fi ascunse de ochii tăi și de ochii mei. Din punctul acesta nu vei mai înțelege nimic. Dar dacă ai primit lumina cerească să înțelegi că împărăția lui Dumnezeu se adresează inimii tale, atunci înțeleg una dintre cele mai mari taine ale Universului. Pentru că atunci când Domnul Iisus îi învață pe ucenici rugăciunea Tatăl nostru, le explică și ne explică ce înseamnă împărăția lui Dumnezeu. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele tău, vie împărăția ta care înseamnă, facă-se voia ta pe pământ ca și în ceruri. Taina aceasta împărăției este că Dumnezeu vrea să cucerească inima mea și inima ta și tot ceea ce Dumnezeu are în cer. Toată frumusețea cerului, toată ascultarea cerului, toată bucuria cerului să coboare în inima ta și în inima mea. Așa vine împărăția lui Dumnezeu. Dar cei care n-au înțeles s-au dus acasă și ce-a vrut să ne spună? Și după ce inima mea a primit binecuvântarea cerului prin împărăția lui Dumnezeu care a venit în inima mea, înțeleg de ce țarina e plină de neghină. Înțeleg de unde vine neghina și care este lucrarea vrăjmașului. Și pe măsură ce înțeleg care este taina neghinei, taina nelegiuirii, sunt tot mai bucuros că inima mea nu e neghină, ci e greu. Sunt tot mai bucuros că Dumnezeu a lucrat și m-a scos de acolo, binecuvântat să-i fie numele. Și acum Domnul Iisus spune să vă mai explic o altă taină a împărăției cerurilor. Doamne, cum vine împărăția ta dacă n-ai armată? Cum vine împărăția ta dacă n-ai structuri de guvernare în teritoriu? Cum vine împărăția ta dacă nu ai legiunile și nu vii cu forța aceea vizibilă care strivește? Cu împărăția lui Dumnezeu este ca atunci când un om aruncă sămânță în pământ. Și după ce arunca sămânța în pământ, omul se duce acasă. Și fie că doarme noaptea, fie că stă trea ziua, ce se întâmplă cu sămânța? Ce se întâmplă cu sămânța? Ea-și urmează drumul ei. Sămânța are destinul ei. Sămânța are taina ei. Și taina aceea lucrează tăcut. Sămânța nu strigă de acolo,
Să vină toată lumea să mă vadă. Sămânța nu strigă de acolo, vreau să fiu pe Facebook. Să vadă toată lumea când a ieșit prima rădăcină. Să vadă toată lumea când a ieșit primul germen de acolo. E așa de mic și de fragil că îl poate rupe o furnică. Sămânța aceea are în ea o taină atât de mare, încât din momentul în care a fost semănată, puterea aceea care este în sămânță este o putere care va duce până la coacerea spicului. Cum adică nu trebuie să mă duc eu și să stau lângă sămânța aceea și să fac tot felul de lucruri? Trebuie să aduc armate lângă sămânța aceea? Trebuie să aduc toate instituțiile culturale ale lumii lângă sămânța aceea? Trebuie să adun toate instituțiile de administrație lângă sămânță? Nu, nici de cum. Sămânța aceea își are lucrarea ei. Doamne, ce ai vrut să ne spui? Și Domnul a vrut să ne spună că a venit pe pământ și a aruncat o sămânță a cuvântului. Arunca sămânța aceea. Și din momentul în care sămânța a prins rădăcină într-o inimă, într-un pământ bun, din clipa aceea, sămânța aceea poartă cu sine o lucrare extraordinară. Când Apostolul Pavel se roagă pentru cei din Efes, se roagă ca Dumnezeu să le dea un duh de descoperire și de pricepere. Să priceapă care este nădejdea chemării, care este mărimea puterii lui Dumnezeu care a desfășurat-o în Hristos Iisus prin faptul că l-a înviat din morți și l-a ridicat mai presus de orice nume. E taina aceea a puterii, seminței care odată aruncată își va urma lucrarea ei, pentru că este o taină, un mister a împărăției lui Dumnezeu care lucrează altfel decât pământul. Și Domnul Iisus continuă. Pentru noi care suntem tentați să spunem, Doamne, dar sămânța e așa de mică, ce șanse are? Și Domnul spune, să vă explic. Vorbește cu oameni care înțeleg puțină agricultură. Cu ce vom asemăna împărăția lui Dumnezeu? Ce ilustrație să folosim ca să înțelegeți cum lucrează Dumnezeu? Se aseamănă cu un grăunte de muștar. Câți ați văzut cel puțin odată în viață un grăunte de muștar, mâna sus? Mulțumesc. Zice Domnul aici că este cea mai mică dintre semințe, dintre semințele care... Nu muștar la borcan. Nu muștar la borcan. Sămânță de muștar, bob de muștar. Domnul spune, este cea mai mică dintre semințe, dintre toate semințele din vremea aceea, muștarul este între cele mai mici semințe. Cu ce se asemenea împărăția lui Dumnezeu? Cum să o explici? Păi uite cu ce se aseamănă. Cu un om care ia un grăunte, o sămânță de muștar și o pune în grădina lui. E atât de mică. Cineva a cântărit să vadă câte semințe de muștar cântăresc un gram. Și a descoperit că ai nevoie de 700 și ceva de boabe de muștar ca să ai un gram de semințe. Așa e de mică. Și o pui în pământ. Și Domnul zice, așa e împărăția lui Dumnezeu. Așa e împărăția lui Dumnezeu? Păi ce șanse are o asemenea împărăție? Dacă așa lucrezi. Și Domnul spune,
Uitați-vă la taina care este ascunsă în bobul acela de muștar. De acolo va crește o plantă. Și în vremea aceea, în funcție de calitatea solului și de precipitații, planta de muștar putea să crească 1 metru, 2 metri, 3 metri sau chiar mai mult. Dintr-un bob așa de mic, să crească o asemenea plantă încât păsările cerului să poată să-și facă cuiburi în ea. Dar ce taină este în sămânța aceea? Și Domnul spune, este o putere extraordinară. Este o putere nevăzută. Așa este împărăția lui Dumnezeu. În lucruri atât de mici, atât de însemnate, atât de neînsemnate. În lucruri pe care nu le-ai băga în seamă. Așa vine împărăția lui Dumnezeu. Și întoarceți acum la Isaia, capitolul 53. Dacă așa e împărăția lui Dumnezeu, uitați-vă la Isaia 53. Cine a crezut în ceea ce ni se vestise? Cine a cunoscut brațul Domnului? El a crescut înaintea lui? Vă rog să citiți. Ca o odraslă slabă, ca un lăstar care iese dintr-un pământ uscat. Despre cine e vorba? Despre Domnul Iisus Hristos. Este vorba despre Domnul Iisus Hristos, Cel care este împăratul împărăției lui Dumnezeu. Împăratul a venit ca un lăstar care iese dintr-un pământ uscat. Ca o odraslă slabă. N-avea nici frumusețe, nici strălucire care să ne atragă privirile. Ba mai mult. Înfățișarea lui n-avea nimic care să te uimească. Disprețuit și părăsit de oameni. Om al durerii. Așa de disprețuit încât îți întorceai fața de la el și noi nu l-am băgat în seamă. Acolo este taina împărăției lui Dumnezeu. Acolo este taina împărăției lui Dumnezeu. De acolo, Dumnezeu a făcut să crească o mișcare pe care n-a mai putut-o opri nimeni. De acolo a făcut Dumnezeu să crească izvorul mântuirii. De acolo a venit o putere pe care nu o poate stopa nimeni. De zeci de veacuri, toți prigonitorii, toți dictatorii, toți ateii lumii și toată cohorta iadului a vrut să rupă această odraslă slabă. Au putut? E taina împărăției lui Dumnezeu. Și te uiți la modul în care vine Hristos Domnul să aducă împărăția. Pe o cale atât de diferită de tot ceea ce gândim noi oameni. De aceea, dacă inima mea și inima ta n-a primit cuvântul atunci când a venit cuvântul semănat, n-o să pricep nimic din toate acestea. N-o să pricep cum vrea Dumnezeu să schimbe lumea semănând într-o familie o femeie în vârstă și bolnavă, care se întoarce la Dumnezeu și este înconjurată de un soț pornit împotriva pocăinței,
Copiii care sunt cu școală și sunt porniți împotriva direcției în care merge mama, ce șansă are femeia aceea? Poartă cu ea o taină. Poartă cu ea o putere în fața căreia nu reziste nimeni. V-am mai spus că la scurtă vreme după ce s-a schimbat regimul apartheid în Africa de Sud, datorită perioadei îndelungate de oprimare și de nedreptăți și de prigoane, Africa de Sud a rezolvat problema trecutului în felul următor. Au înființat un tribunal pentru adevăr și reconciliere, adevăr și împăcare. Cum funcționa tribunalul acesta? Toți cei care au fost nedreptățiți, toți cei care au fost apăsați și chinuiți, veneau în fața tribunalului să spună tot adevărul despre prigonitorii și despre torționarii lor. Torționarul era de față. Și trebuia stabilit adevărul. Și cel care a făcut răul trebuia să fie confruntat cu tot răul pe care l-a făcut. După care victima era întrebată. Ce anume ceri? Să facă torționarul tău ca să-l poți ierta și să te împaci cu el. Ce cer de la el? Istoria este fascinantă. Cazurile sunt răvășitoare. Din mulțimea de cazuri mi-a atras atenția următorul. A venit la tribunal o femeie de culoare în vârstă și bătrână și bolnavă și neputincioasă. Și a spus adevărul. În urmă cu ani de zile, un ofițer din forțele de ordine ale țării a venit pe la coliba lor. L-a luat pe soțul ei, l-a legat cu cătușe, l-a legat cu lanțuri și apoi l-a legat de mașina lui și l-a tras după mașină, kilometri în șir, prin pietre, prin spini, până n-a mai rămas piele pe el. A venit cu el în fața colibei, a turnat benzină pe el și i-a dat foc și l-a ars de viu. Și l-a lăsat scrum în fața casei. Și a plecat. Și femeia spune că asistând cu băiatul ei la atrocitățile acelea, durerea a fost dincolo de ce poți să-ți mai imaginezi. Dar n-a putut face nimic. La câțiva ani de zile, același ofițer a venit din nou și l-a luat de data aceasta pe băiat. I-a pus cătușele, l-a legat cu lanțuri, l-a legat de mașină și l-a tras după mașină până n-a mai rămas piele pe el. L-a dus din nou în fața colibei, a turnat benzină pe el și l-a ars de viu în fața mamei lui. Și a plecat. Și femeia cea a rămas singură, fără nicio putere, fără nicio dreptate. Și acum este tribunalul pentru dreptate și reconciliere. Și se confirmă faptele că, într-adevăr, ofițerul a făcut aceste atrocități. Le recunoaște. Și tribunalul o întreabă pe femeie. Ce pretenție aveți de la el ca să-l puteți ierta și să vă puteți împăca cu el? Ce pretenții ai fi avut? Ce ai fi cerut să poți ierta pe cineva pentru aceste atrocități? Femeia a spus,
cer tribunalului trei lucruri. Primul, cer să mi se permită să adun oasele soțului meu și ale fiului meu și să le îngrop așa cum se cuvine în credința mea. Și tribunalul i-a dat voie. A doua, cer tribunalului următorul lucru. După ce mi-a fost omorât soțul și mi-a fost omorât băiatul, am rămas numai singură și mi-a rămas în inimă toată dragostea lui Dumnezeu și n-am cui să o dau. Atâta dragoste a rămas în mine și n-am cui să o dau. Vă rog să-mi îngăduiți să-l înfiez pe ofițerul acesta ca să fie copilul meu. Pentru că vreau să revărs asupra lui toată dragostea care mi-a rămas. Și tribunalul i-a dat voie să-l înfieze. A treia cerere. Rog tribunalul să îngăduie cuiva să vină să mă ajute să merg și să mă duc până la fiul meu pe care l-am înfiat acum. Să-i dau prima îmbrățișare și prima dovadă a dragostei de mamă. Și doi oameni au ajutat-o să meargă. Ajuns în fața lui, l-a îmbrățișat cu inima plină de dragoste și cu vocea tremurândă și cu plânsul care îi gâtuia vocea. Ofițerul l-a leșinat acolo. Când și-a revenit, a spus, în viața mea nu m-am întâlnit cu o putere atât de mare. Nu m-am întâlnit cu o forță atât de mare. Ceva care m-a copleșit și m-a strivit. Și astăzi aici mă plec înaintea puterii lui Dumnezeu și vreau să fiu a Lui și să primesc și iertarea lui Dumnezeu. S-a întors la Dumnezeu și este evanghelist în Africa de Sud. Înțelegeți puterea aceea tainică? Misterul acela? Ce putere ai ca și tânăr într-o lume plină de ticăloșie? Ce putere ai ca fată? Ca băiat? Când este oferta întregii spurcăciuni a lumii, înconjurat de colegi, înconjurat de prieteni, care vor să te smulgă. E taina aceea împărăției lui Dumnezeu, dacă ai înțeles-o, te ține tare. E taina aceea, indiferent unde ești. Vreau să vă aduc aminte doar de unul dintre momentele în care am experimentat taina aceea a împărăției lui Dumnezeu. În 1983, când am avut anchetă penală, acuzat de autoritățile vremii de uzurpare de funcție, pentru că eram păstor, dar n-aveam recunoașterea autorităților comuniste. Ne-au făcut percheziție. Doi procurori și un milițian, Delia era acasă cu prima fetiță, s-au comportat cu o brutalitate incredibilă. Am ajuns acasă mai târziu și am văzut modul în care și-au bătut joc de casa noastră. Le-am cerut să plece afară, și n-au vrut să plece și am spus că vreau să fac contestații la procurorul șef și au zis, nicio problemă, te ducem noi. M-au dus ei și a început ancheta. În prima dimineață, când urma să fiu anchetat la procuratura județului Bihor, pe strada Dumitru Petrescu, era atunci, s-a schimbat numele străzii. Locuiam în Ioșia Nord. Pe Cazaban. Am venit pe Cazaban, pe malul Crișului,
a venit încet și rugându-mă. Am trecut podul peste Criș de aici, de la primărie încolo. Am ajuns în capătul străzii și inima mi era plină de gânduri și de frământări. Și când am ajuns pe stradă, m-am uitat să văd câți pași mai am până la intrarea în clădirea procuraturii. Când m-am uitat, în fața procuraturii era un pâlc de oameni. M-am uitat mai atent și i-am recunoscut. Erau din biserica noastră. Fratele Traian Goian cu un grup de frați și de surori din biserică. Când i-am văzut, mi-am îndreptat spatele și m-am dus mai cu hotărâre spre ei și i-am întrebat, ce faceți aici? Cei care l-ați știut pe fratele Traian Goian, ei veți recunoaște vorbele. Frate Paul, am venit aici și câtă vreme îți veți fi înăuntru la anchetă. Noi vom fi aici și înconjurăm clădirea aceasta în rugăciunile noastre. S-a uitat la mine și a spus, frate Paul, să nu compromiteți numele Domnului. Mai bine să avem un păstor mort decât un păstor compromis. Cât a durat ancheta? Oamenii aceia au fost acolo la rugăciune. După câteva luni de zile, procurorul care m-a anchetat a spus, domnul pastor, a intrat în mine o spaimă de moarte. Spuneți oamenilor celor să plece de acolo. Cred că oamenii aceia aduc puterea blestemului peste mine. Tremur și nu mai am vlag în mine. Trimiteți-i de acolo. Spus domnul procuror, oamenii aceia nu blestemă. Oamenii aceia binecuvintează. Dar puterea lui Dumnezeu, în rugăciunile lor, m-a însoțit în ancheta aceea și în cele din urmă, procurorul s-a internat în spital. După ani de zile mi-a spus un alt procuror, era rândul meu să iau ancheta și intrase spaima noi. Și m-am internat și eu în spital ca să scap, să nu fiu eu cel care te anchetează. Frați și surori, dar asta e nimica, pe lângă ce aveau martirii. Când erau arși pe rug, mâncați de fiare și de acolo ieșea puterea mântuirii. Frate și soră, dacă cunoști puterea aceea, vei trece biruitor prin toate. E puterea împărăției lui Dumnezeu, e puterea mântuirii, e puterea harului. Revars-o, Doamne, peste casele noastre. Revars-o, Doamne, peste rugăciunile noastre. Revars-o, Doamne, peste tinerii noștri. E puterea aceea pe care nu poate birui nimeni. E puterea împărăției lui Dumnezeu. Dacă te simți slab, vin înaintea lui în seara aceasta și spune, Doamne, ai spus când ai vorbit cu ucenicii că dacă ți avea credință cât un bob de muștar, cât un bob de muștar. Ai spune muntelui aceluia, du-te și aruncă-te în mare. Care munți îți întunecă viața și cărarea? Care furtuni sunt înaintea ta? E taina împărăției lui Dumnezeu și Domnul vrea să ne-o descopere. E puterea aceea pe care nu o poate birui nimeni. E puterea aceea care ne va duce până înaintea tronului de slavă a lui Dumnezeu. Haideți să plecăm capetele în rugăciune. Înainte de a veni înaintea Domnului în rugăciune, dacă ești într-o vreme de încercare, dacă ești într-o vreme de luptă spirituală, dacă ești într-o vreme în care ți se pare că nu mai ai nicio putere, e taina împărăției lui Dumnezeu explicată printr-un bob de muștar. E puterea lui Dumnezeu prin Hristos, Domnul și Duhul Sfânt. E puterea pe care vrea să ți-o dea și să te ajute să o cunoști. Și dacă ești gata să spui, Doamne,
în seara aceasta strig către tine, Doamne, credință cât un bob de muștar să-mi dai. Să mă bizui pe harul tău, pe puterea ta, pe îndurarea ta, pe promisiunile tale. Dacă ești în încercări și ai nevoie de întărirea credinței, și acum stăm cu capetele plecate, arată-mi-o printr-o mână ridicată. Dacă ești în încercări și ai nevoie de întărirea credinței, ridică mâna și ține o clipă să vă binecuvinteze Domnul. Lăsați mâinile jos. Înainte de a ne ruga, dacă ești încă departe de împărăția lui Dumnezeu, încă nu te-ai întors la El, încă nu ți-ai deschis inima, te-ai temut, ai avut îndoieli, înțelegând taina împărăției lui Dumnezeu, puterea aceea miraculoasă care lucrează, nevăzut, dar real. Nu face spectacol, dar aduce biruință. Nu impresionează pământul, dar deschide cerul. Dacă ești gata să-i spui celui care este împăratul împăraților și domn al domnilor, și inima mea se deschide, Doamne, și inima mea vrea să primească sămânța cuvântului Tău, și inima mea, Doamne, vrea să devină pământul acela bun, care să primească mesajul Evangheliei și în care să rodească puterea împărăției Tale. Dacă ești gata să-ți deschizi inima, să spui, Doamne, în seara aceasta mă întorc la Tine. Acolo unde ești. Începem cu cei de la balcon. Arată-mi printr-o mână ridicată. Dacă este cineva la balcon, să vă binecuvinteze Domnul. Da, v-am văzut. Dacă sunt alții, ține mâna sus o clipă și în celelalte tronsoane să vă binecuvinteze Domnul. Lăsați mâinile jos. Jos aici în sală dacă este cineva. Dacă ești gata să spui, Doamne, primește-mă și pe mine. Și inima mea se deschide înaintea Ta. Arată-mă printr-o mână ridicată. La corul de tineri, dacă este cineva, cercetat de cuvântul lui Dumnezeu, gata să spui, Doamne, în fața tuturor luptelor care sunt în anii tinereții, vreau să lucreze puterea împărăției Tale. Vino în viața mea și mântuiește-mă. Dacă ești gata, ridică mâna sus, să vă binecuvinteze Domnul. Slăvit să fie Dumnezeu. Lăsați mâinile jos, să vă binecuvinteze Domnul. Frați și surori, ne rugăm să lucreze Dumnezeu. Și în timp ce continuă să cânte corul de tineri și familiile tinere, înalți o rugăciune pentru cei care sunt înaintea noastră. Dar înainte de asta, îl rog pe fratele Dan să aducă rugăciune pentru toți cei care în seara aceasta au ridicat o mână și au spus, trecem prin încercări, trecem prin frământări, trecem prin lupte grele, întărește, Doamne, credința și dă biruință. Pentru cei care au venit la Domnul și au ridicat o mână sus, ne rugăm să-i păzească Domnul.